Da, asta lumea este, nu știu ce zi e, dar ne jucăm Minecraft. Un nou început. Bombasticul și cam atâta pentru un nou episod de astăzi. Să înceapă o muncă, să înceapă jocul. O să fac o explozie mare. Ca asta de explozibil, vrei să faceți? What the fuck, ce ai lag-ul ăsta? Cât trebuie să ai? N-ai lag. S-a părut că are lag. Asta ceva, o casă din TNT. What, ce lag ai pe aici? Da, și vreau să facem o casă din TNT. Nu știu unde să facem. Aici, cred că e de ajuns. Frumos. La mea o să apă. Ei, stați puțin, m-am povestit eu ce lag-uri are pe aici. TNT. Așa, și o righetă. De ajuns să facem aici. Dacă știi că să frumos să facem noi acum. Dar spune că se mișc scaunul puțin mai încolo. Ce fac? E the ever. Că sunt aici TNT. Mamă, dacă vine un creeper de la... What the fuck? Cred că o școală. Mai tare că am SUA aici. State. SUA aici. SUA. Avem mai TNT-uri. Ce am aici? Foarte mult. E tot așa. Bă, ce dacă ai? Bă, am văzut videoclipul din... Acum am iese și mie frumos intro-urile, toate ălea, nu mai iese ca înainte cu... Așa, intră în și 8. Și frumos, acum nu mai facem noi, am modernizat și noi. Putem spune că ne-am modernizat și noi acum. Ne facem căsă în TNT. Uau, ce muzică nestresantă ai. Toate. Așa și muzica. Că programul cu care înființe de Fraps filmează cam mult. Înregistrează cam mult vot, mai mult sunet, toate, sunt mai încet de dat. Înregistrează super mult. Și așa mai bine să nu înregistreze deloc decât să înregistreze ca fraierul. Așa, ca suta din TNT. What the fuck, ce lag-ul ăsta? Domne, lagă, ce dracu ai pățit așa ceva? Lagă, știu. Așa. Acum să nu o discutăm de aici noi. O dăm și noi mai de așa. De acum ce explodează insula asta. Insula explodează. Surrender jingle bell, jingle all the way. On the sign, resting nine, on the super way. On the sign, resting nine. Haide! Dar puțin că trebuie să vedem așa. Cum buie. Așa, ascultați aici. What the fuck is the ever? Ce? What the fuck? A săpat până la apă. Hai bă, zboară, cum te chema. Punem un TNT pe aici. Și cred că asta a fost în episodul de astăzi. L-am filmat mult pentru că nici când n-am avut chef. Că suta, mamă ce mișto, mi-a făcut idee să mă apuc să mă arunce în sus mult TNT, pun mult TNT și mă sui pe el.
Ce lag, aș spune ce lag am aici. Când pun TNT-ul. Cred că e Skype-ul pornit. Hai să ar. Ce mă, prieteni? Uite că am așa ceva. Ia, vezi acum. Mega explosion. Mamă, cât mă tare m-a aruncat în societare. What the fuck, lol. Dați foc pe aici, așa. Se ia foc aici, totul se ia foc. Punem TNT. Să-i foc. Încă și asta a fost episodul de astăzi. Bye, bye!